Salutare și bine m-am găsit la un nou poza mea pe acest canal. Hai să jucăm o mapă pe nume Brain Games. Stai puțin să dau zonul mai încetuț așa. Și acum noi să facem să dăm Brain. N-avem nevoie. Unei mă, da, uite așa. Așa îmi place mie. Și să citim. Asta nu mai interesează. Don't să nu să nu dăm skip la levele. Să stăm pe easy. Stăm pe easy. Play 0.15.4. Să nu spargem blocul. Cred că dacă sări aici nu mai pot sări înapoi. Asta nu contează. Aici să ne ducem. Start. Let's start. Aici ce trebuie să facem, mă? Eu din levelul de aici. Uite mă, de din. Și 13 can be placed on iron. This is a riddle. Find us. Good luck. I mean, new one. The modern building sign. Red and white. Warning. Deci, I'm mineral, red and white, redstone, nu, redstone. I'm using the model building, redstone trebuie să fie. Dar hai să o renumim cu litera mare. Bă, asta trebuie, frate, să fie. Bă, frate, mă enervează. Deci nu-mi dau seama ce-ar putea fi. Spuneți în comentarii, eu o să pun pauză aici. Am revenit în acest meci. Noi trebuie doar să punem, da, redstone cu litere mari, dar nu știu cu toate litere mari. Level 3. We'll just find a way to the next level to bring next step. Băi, ce trebuie să facem aici? Zic că putem sparge sand. Nu vreau ce să... Putem să spun un mesaj de... Ce mai
respect mine. Ia. Ce este aici? Mamă, deci a scăpat să sparge sand. Mă rog, da? Stai. What the fuck, ce-am activat? What the fuck, ce-am activat? Oh, vine. Dacă am dezactivat netul să nu mai demasă. Cred că e ceva de asta, de aici, poate trebuie să ieși. Gata. Easy level, find a level. De ce? Dar stai că e tot level-ul. Și aici era ușa. Acolo am activat. E tău ce trebuie să fac. You need to find a way to get over. Cover the wall. What? Acum am înțeles ce e în chestia asta. Să văd. Efficiency. Cred că trebuie să spargem aici, mă. Cover the wall. Then you want to start over and everyone see us thing. Ok, hai să facem tărna copașul. Păi ce fac? Ce chiar nu înțeles. Bă, cred că trebuie să spargem. Hai să spargem tot aici, cu tot. Nu am spart și mapa. Stai să pun la loc. Uite, mai una nouă, nu ne-am văzut. Hai să-l fie. Iazul. Trivia. Stai. 2 plus 2, 4. 8. Ce? 2 plus 2, 4? What? Ce? O să pun pauză. Am revenit, oameni buni, nu știu de ce nu e. 8. Dar trebuie 2 plus 2 ori 2. Să-mi ziceți mie în comentarii dacă nu e. Nu să mergem pe 6. Să nu știu că atât a fost. Să nu-mi zici. Thanks for playing Brain Games coming. Brain Games 5. Va apărea în curând în septembrie. Ori maybe in the second half of August. În august. Big announcement due. Și cum te poți să probabil nu uitați, vreau să strângeți 10 like-uri la acest episod și ne vedem data viitoare.